Am privit-o în ochi ultima oară, lacrimile curgeau, era atât de amare. Mă ruga să nu uit, simțea că e ultima oară, iar eu îi spuneam, așa iubire nu moare. Nu știam că era ultima noapte, când puteam fi atât de aproape. Îmi amintesc doar vorbe de șarade, când o priveam în ultima noapte. Privirea mea rămas în amintire, ultima dezamăgire, nu o pot uita.